Acum 4 ani în urmă am luat o decizie care mi-a schimbat total viața. Lucram în construcție și, sincer să zic, că nu-mi plăcea ceea ce fac. Nu mă mai regăseam. Și într-o zi, pur și simplu, mi-am spus, de ce n-ar fi azi ultima mea zi în care fac acest lucru? Și ghiși ce? Am luat această decizie. Vreau să-ți spun că din acel punct viața mea s-a schimbat considerabil. Nu a fost și nu este mai ușor ca atunci, ba dimpotrivă. Am provocări care într-adevăr sunt de alt nivel. Totuși, intensitatea, calitatea, oamenii care sunt în viața mea în acest moment sunt de alt nivel. Dacă tu în momentul de față ești într-un punct în care pur și simplu nu-ți mai place ce ești faci, nu te mai regăsești, o faci asta cu greutate, vreau să zic, de ce n-ar fi azi ziua care tu poți face această schimbare? Și te întreb asta pentru că într-o zi, oricum, va trebui să faci acest lucru. Într-o zi va trebui să lași în spate ceva ca să poți primești altceva. Și întrebarea mea pentru tine este: de ce n-ar fi azi această schimbare?